indiferent de vârsta pe care o ai, în mod sigur ai auzit, măcar din întâmplare, o portocală și poate chiar ți s-a întâmplat să fredonezi această melodie. Ea a fost cântată de Anda Călugăreanu, artista cu voce de copil pe care românii au adorat-o pur și simplu. Iubea să fie atât pe scena teatrului, cât și pe micile ecrane, unde vrăjea telespectatorii cu timbrul său vocal unic. Îi cucerea pe cei din jur cu optimismul și energia ei debordantă, însă viața ei nu a fost presărată doar cu momente fericite. Anda Călugăreanu a cântat cu sincron Roșu și Negru, Sfinx și în mod excepțional a fost apreciată de mai multe categorii de public, lucru care nu era chiar la îndemâna oricui. Pur și simplu nu aveai cum să nu iubești. Anda a cântat, a dansat, a jucat în scenete, însă mai presus decât orice a știut cum să se facă iubită de public, îi venea natural. Pe data de 24 octombrie, în anul 1946, actrița venea pe lume la București. Astăzi, cei care au avut onoarea să o cunoască sau să-i cunoască viața artistică înalță un gând către Anda. Anca Miranda Călugăreanu sau, simplu, Anda Călugăreanu, așa cum avea să fie cunoscută și iubită de fanii săi, a avut prima apariție pe scenă având-o la vârsta de 19 ani, când a cântat alături de formația Sincron la Sala Palatului. La finalul acestui material te așteptăm să-ți spui părerea în secțiunea de comentarii, iar dacă ți-a plăcut, ne-ar face plăcere să devii abonatul canalului nostru. Vizionare plăcută în continuare! Ulterior, peste ani, aceasta avea să colaboreze an la rând cu Cenaclu Flacăra, dar lua și calea televiziunii. Părinții ei au divorțat când Anda era la liceu, ea fiind încredințată spre creșterea tatălui, în timp ce sora ei, Ileana, a fost încredințată mamei. Tatăl ei era ofițer, iar Anda a avut parte de o educație severă. Deoarece dorea ca fiica lui să ajungă o mare balerină, tatăl Andei a înscris-o la cursuri de balet, dar visul fetei era altul, să cânte. Funcția tatălui a ajutat-o să-și îndeplinească visul de a fi pe scenă, după ce a reușit prin concurs să ajungă solista unuia dintre ansamblurile artistice ale armatei. Ansamblul s-a desfințat în scurt timp, însă vocea ei a fost remarcată de celebrul actor de comedie Mircea Crișan, care a invitat-o să cânte alături de formația Sincron pe scena Sălii Palatului. Tot el a fost cel care i-a sugerat să schimbe numele din Anca în Anda, pentru a evita cacofonia. Talentul ei a fost apreciat de realizatorii unor emisiuni de televiziune, precum Alexandru Bocăneț și Tudor Vornicu, care i-au propus să apară în diverse emisiuni de varietăți. În cadrul emisiunilor, i-a întâlnit pe Dan Tufaru și Florian Pitiș, cu care a format un trio muzical timp de mai mulți ani. Dan Tufaru, colegul ei de scenă, i-a devenit și partener de viață, iar cei doi au avut împreună o fată, pe Ioana Tufaru. Fericirea lor a fost de scurtă durată, deoarece Dan s-a îndrăgostit de altă femeie, actrița Vasilica Tastaman. Cei doi au divorțat, iar Anda, după o perioadă de depresie, a reușit să se concentreze asupra carierei și a fetiței. Abia în anul 1986, ea s-a recăsătorit cu Alexandru Medeleanu, care a fost alături până la sfârșitul vieții. Era frumoasă, talentată și emana candoare, o serie de calități extrem de apreciate în acele vremuri. În anul 1992, Anda Călugăreanu pleacă dintre noi, lăsând un mare gol în inimile celor care o iubiseră atâția ani. Totul se întâmpla după revenirea în țară dintr-un turneu în Israel. Trebuia să plece la începutul lunii aprilie într-un turneu în Israel. Acuza mereu o răceală, o jenă la respirat, nu mai suporta fumul de țigară. Muncea îngrozitor de mult, muncea la teatru, muncea acasă. Gătea, spăla, călca și îi plăcea să facă toate astea pentru că le făcea perfect, cu o dragoste și o dăruire de care numai ea ar fi fost în stare. Dar atunci era obosită și starea ei de indispoziție o punea pe seama oboselii. Îmi spunea de atâtea ori,
Cât aș vrea să nu mai plec în Israel, deși știa ce bucurie îi făcea să vadă lumea. Și totuși a plecat, pentru că Anda nu tădea niciodată înapoi. Când s-a întors, mi-a dat telefon și mi-a spus că probabil are pneumonie. Mă îmbolnăvisem și eu atunci și, în joacă, am pus pariu că se va face bine înaintea mea. Ce cumplit era când eu mă simțeam tot mai bine, iar ea... Ce naivi am fost toți care am crezut că Anda nu știe ce are. Ce senzație cumplită am avut acum când îmi dau seama că mila și dragostea față de cei apropiați o făceau să-și ascundă durerea. Încercam să o păcălim, după ce rezultatele analizelor dovediseră clar că e vorba de cancer, că e ceva trecător și ea se prefăcea că ne crede și glumea cu noi. Câtă durere putea fi în râsul acela. Și-a jucat rolul perfect până la capăt, deși cu toată suferința aceea cumplită, credința în Dumnezeu îi mai dădea speranța într-o minune. Și-a chemat soțul, Alexandru Medeleanu, cel de-al doilea soț, și pe fiica ei, Ioana, și cu o putere fantastică le-a comunicat ultimele dorințe. A spus să fie îmbrăcată în costumul ei de scenă cel mai drag, să îi se pună la gât șalul alb și trupul să-i fie așezat la belu printre artiști. A adormit cu lumânarea în mână, în brațele soțului pe care l-a iubit atât de mult, împăcată cu Dumnezeu și cu lumea, frumoasă, așa cum și-a dorit să fie până în ultimul ceas. Nu 20.000 de oameni au petrecut trupul Andei Călugăreanu pe ultimul drum. 200.000 de oameni, cel puțin, au venit să-și ia rămas bun de la ea și să-i aducă un ultim omagiu de luni dimineața și până marți la prânz la Biserica Sfântul Silvestru. Au venit oameni simpli, copii, tineri și bătrâni, din București și din toată țara, pentru că lor le-a cântat și lor le-a înfrumusețat viața prin râsul și jocul ei. Și ei, oamenii simpli și copiii, pe care îi iubea cu o iubire de care numai ea era în stare, au venit să-i ofere ultimele flori, ultimele cuvinte de dragoste. Cine își poate imagina un cimitir cât e belul de mare, zguduit de hohote de plâns? Pe puțin 100.000 de oameni i-au presărat calea cu flori și fiecare tânăr sau vârstnic se întreba de ce tocmai Anda Călugăreanu a trebuit să plece. Dar Dumnezeu își cunoaște legile mai bine decât noi. Așa a fost să fie. Probabil așa a trebuit. De acolo de sus, aproape de steaua spre care se îndrepta, Anda știa acum totul, iar lacrima care îi picura pe obraz era poate ultimul semn de recunoștință pentru imensa dragoste a oamenilor pentru ea, sau a milei pentru atâta suferință pe care, fără voia ei, o provocase, relata o dragă prietenă a artistei într-o mărturie publicată într-un ziar imediat după înmormântarea artistei. Artista avea 45 de ani când a murit, însă a lăsat în urma ei o adevărată colecție de scenete, melodii și imagini televizate care au rămas pentru vecie imprimate în memoria colectivă a românilor. Se poate spune că Anda Călugăreanu a devenit un artist din sfera cult în țara noastră. Astăzi, o stradă din București îi poartă numele.